Ne aflăm astăzi la o altă întâlnire din cadrul proiectului Agrobus, a proiectului internațional cu referire la agricultura urbană. Astăzi ne aflăm în ferma Vasile Adamache și avem alături de noi pe domnul Petru Popa, inginer responsabil al acestei unități. Să ne spuneți câteva lucruri despre ferma Adamache, un scurt istoric, poate o scurtă caracterizare. Ferma didactică Vasile Adamache este structurată pe mai multe discipline, și anume disciplinele de viticultură și enologie, disciplina de pomicultură, legumicultură, floricultură și peisagistică. În cadrul fiecărei discipline este o diversitate foarte mare și dacă aș începe cu disciplina sau sectorul, dacă e bine spus și așa, viticol, la noi în fermă avem o suprafață de 15 hectare, din care 12 hectare jumate și jumătate cu soiuri pentru obținerea vinurilor albe, roșii și aromate, o suprafață de 1,4 hectare pentru obținerea strugurilor de masă și o colecție de soiuri foarte bogată, deci o colecție ampelografică. În sectorul pomicol avem toate speciile pomicole, iar în cadrul fiecărei specii avem foarte multe soiuri. Specia cireș cu 3 soiuri, la fel la specia vișin, o multitudine de soiuri, la persic, cais, prun. Imaginați-vă că la prun, pe o suprafață de 2,8 hectare, avem 8 soiuri. La specia măr, la fel, avem o suprafață de în jur de 3 hectare cu mai multe soiuri. În sectorul legumicol, care joacă mai mult rol didactic și de cercetare, o colecție bogată de linii, de hibrizi, la floricultură la fel și mai nou avem un sector de producere de material săditor, viticol, pomicol, dendrologic. Sigur, noi până acum am produs, dar mai mult pe circuit intern, înlocuirea golurilor și totodată pentru prezentare la studenți, mai mult cu scop didactic. Pentru că până la urmă ăsta este rolul acestei baze de practică. Pregătirea studenților, apoi cercetare științifică, doctorate, masterate, licențe și foarte multe, și producție, da. Și alte roluri în ultimii ani, cu foarte multe vizite, cunoașterea a celor din preuniversitar, din gimnaziu, de la grădinițe, să vadă cum arată o fermă și multitudinea speciilor și a soiurilor din cadrul instituției noastre, din cadrul fermei noastre. Vă rugăm să ne spuneți câteva dintre provocările pe care le întâmpinați în cadrul activității de producție, dat fiind faptul că această unitate este în oraș, cumva în cadrul acestui tip de agricultură urbană. Cea mai mare provocare pe care nu cred că numai eu o întâmpin este valorificarea producției. Acum, legat de acest aspect, noi avem marele avantaj că peste 50% din producție o valorificăm în campus universitar sub diverse forme, în stare proaspătă sau la cantină. Deci foarte bine închidem circuitul în campusul universitar, iar excedentul îl valorificăm pe piața liberă a Iașului. Avantaj și dezavantaj, pentru că prețurile cum variază de la o zi la alta, dar perspectiva instituției noastre cu privire la construirea unui depozit frigorific și a unei stații enologice, a unei crame, ne va duce acolo unde putem stăpâni prețurile așa cum trebuie. Domnul doctor inginer, dacă puteți să ne spuneți câte ceva, ce părere aveți despre sustenabilitatea în agricultură și cum o putem implementa la nivelul fermelor? Când privește implementarea la nivelul fermelor, noi suntem un model și foarte mulți fermieri deja vin în contact cu noi, cu instituția noastră. Nu suntem unidirecționați, adică dacă am spus viticultură, sunt și alte științe conexe, și agrochimie, și științele solului,
agrotehnic, societatea civilă, oricând poate veni în fizic la noi și lua ca model de bune practici, dacă nu, ne poate contacta prin mai multe mijloace. Oricând suntem la dispoziție și trebuie să fim model pentru ei. Am observat că a devenit în ultimul timp cel mai pregnant un fel de grădină urbană, ferma Adamachi. Corect. Dat fiind faptul că este în proximitatea orașului, chiar în oraș aici, aproape de centrul urban, cum dezvoltă ferma Vasile Adamachi aceste relații și comunitatea aceasta urbană? Noi avem o continuă colaborare, vă spuneam, și prin valorificarea producției, cea din afara circuitului universitar, din afara campusului, cantină și salariați. Foarte multe persoane vin și își procură anumite produse din cadrul fermei noastre. Ocazie cu care pot merge în câmpurile didactice, în plantații, să vadă și oricând, nu neapărat să fim model în sensul a ceea ce avem noi. Noi avem aceste culturi și aceste colecții pentru a oferi celor interesați și partea mai puțin plăcută a lucrurilor. Oricine poate veni, oferim toate detaliile pentru orice dorință de a celor interesați. Și am văzut că aveți și vizite ale copiilor. Da? Este bine să vadă încă de pe acum și să spună părinților. S-a întâmplat în grupele mai mici chiar să vină și părinții și au fost uimiți de multitudinea speciilor și soiurilor din cadrul fermei noastre și cum așa trebuie să fie într-o instituție de învățământ superior. Studenții trebuie să aibă și să vadă diversitate și complexitate, pentru că numai așa pot învăța, să se întâlnească cu mai multe situații. Ce ar avea nevoie un antreprenor, să spunem, poate unul dintre tinerii care ar dori să multiplice un astfel de exemplu de agricultură urbană? De ce credeți că ar avea nevoie? În primul rând trebuie să ia contact cu noi. Și cum vă spuneam, nu neapărat numai cu mine. Eu le pot oferi în fizic această multitudine, sau mai bine spus, aceste plantații, după care, sigur, se poate lua legătura cu orice profesor de la disciplinele pe care vi le-am prezentat, oricând profesorii de la disciplinele horticolele stau la dispoziție și, eventual, inițierea unui proiect. Care credeți că ar trebui să fie principalele caracteristici ale unui antreprenor, uitându-mă și la dumneavoastră așa? Dacă ar fi să mă uit și la mine și să le dau și celorlalți din jur un sfat, ar fi așa: curaj, răbdare, dorință, ascultare. Cam astea ar fi elemente importante în a întreprinde ceva. Deci mai întâi trebuie să existe dorința de a face și cu siguranță vom ajunge și acolo unde ne dorim cu toții, finalul. Este și un ABC al nostru, al oamenilor pe care trebuie să-l respectăm și spunem ascultare, bunătate, corectitudine. Eu am adăugat și răbdare, pentru că trebuie răbdare. Nu facem nimic dacă nu avem răbdare, continuu, răbdare. Pe lângă inițiativa proprie, să spunem, pentru o agricultură urbană, pentru a face în agricultură urbană, cum trebuie să se implice statul prin politicile sale guvernamentale pentru a stimula aceste inițiative de agricultură urbană și de agricultură în general? Nu sunt atât de bine pus la punct cu legislația în vigoare și nici nu trebuie. Dar întrebarea dumneavoastră este pe deplin justificată de a vă răspunde că statul trebuie să se implice, să încurajeze, pentru că trebuie ca fiecare cetățean să nu mai ajungă, cel din zona metropolitană și chiar cel din oraș, să nu mai ajungă la piață și să fie stimulat chiar și cu suprafețe mai mici. Chiar și cu suprafețe mai mici sau un număr sau un... Poate subvenționare, nu? Exact. Măsuri speciale. Exact, pe suprafețe mai mici. Numai așa putem încuraja.
Vă mulțumim pentru bunăvoință și pentru apreciem toată activitatea pe care o desfășurați. Și eu vă mulțumesc. Fie de folos în cadrul proiectului. Vă mulțumesc, Agrobus. cu drag oricând.